Păi, ce să spun? Mi-a plăcut perioada, era faină că mă ocupam de ce-mi plăcea cu fotografia, cu revista și cred că ce-mi plăcea și nu simțeam, poate mai târziu, acum mi-am dat seama, că devenisem dintr-o dată popular și îmi plăcea. Puțin mai târziu mi-am dat seama că nu e așa de fun, că uiți alte aspecte, dar cred că ăsta eram eu atunci, acum 14 ani, de tot mă contactau diverse reviste, diversi oameni să mă întrebe lucruri, iar eu nu prea știam unde să duc tot fluxul ăsta de oameni, nu știam încotro să-i duc, pentru că nu prea aveam ce să spun, introvertit fiind, mie îmi plăcea să fac revista și site-ul. Mi-era greu de pe partea asta de marketing să mă laud. Te filmezi de pe acum să știm o treabă. Sau nu? Știi că nu pot, da? Votezi? Ai buletin de București? Da. Și votezi cu el? Cred că da, nu știu. Deocamdată nu știu pe toți. Aha. Da, ăsta eram. Un om care dintr-o dată se trezise parcă prea mai mult, se dăduse mai multă atenție decât i-ar fi trebuit. Poate, nu știu, n-am avut suficient atenție când am fost mic și atunci am compensat puțin când am crescut atunci. A fost o explozie mare de popularitate pe care n-am știut cum să o mânui așa cumva. Presupun că cumva în siajul ei te-am cunoscut și eu pe tine. Cumva. Păi da, așa cred, ăsta, pentru că țin minte că erau mulți oameni care voiau să vorbească cu mine, să-mi ia interviuri, și eu trebuia să jonglez între job și familie și asta și era prea mult dintr-o dată. Eu eram cu minte la locul meu, aveam un blog care l-am dat de mic popular, știu că era Roblox Fest, un festival și a câștigat pentru cel mai bun blog de fotografie. Serios? Da. Și pe urmă primisem și critici, cum că nu era blog de fotografie, că nu erau ale mele, erau copy-paste din altă parte și așa era. Devenisem deja sindromul impostorului la mine în cap. Și era greu, că nu puteam să primesc doar laude, evident, primeam și critici și unele nu puteam să le duc și... Dar, da, ăsta cred că eram eu. Un om care s-a trezit dintr-o dată mai mult decât trebuie, prea popular, nu știu. Nu lucrul ăsta te-a împins afară din România. Nu, m-a împins, poate a avut un efect, că mă mutasem în mijlocul Bucureștiului, nu știu dacă în 2012, când am făcut reportaj, nu mai țin minte nimic, dacă eram deja mutat, dar aveam acces la control, la evenimente, eram invitat, eu și Andreea, la tot felul de evenimente private, cu cadouașe, era în fiecare săptămână, aveam câte 2-3 locuri de mers. Și asta cred că mie, în capul meu, mă simțeam bine să merg la locurile astea să vorbesc cu oameni, dar simțeam că se întâmplă, se repetă același lucru. Și cred că Andreea primise o ofertă să facă un master aici în Berlin și în 2013, în septembrie, ea s-a mutat și am avut 2 luni la dispoziție. Am mai stat puțin în București și am venit și eu după ea. Mi-a fost greu, dar am ales ce e bine, cred eu. Adică, sigur, acum, dacă mă uit în spate, poate atunci a fost mai greu la început, dar acum nu regret mutarea deloc. Și cum crezi că te-au schimbat anii ăștia? De când Păi nu m-au schimbat deloc în primii ani. Adică până în 2019-2020, când a venit pandemia, am fost la fel. Tot mă duceam pe la evenimente, pe la expoziții de artă, căutam să mă văd cu prieteni pe care mi-i făcusem aici în România, prin cluburi, pe la băute, pe la... Tot așa eram. Am făcut și un pop quiz, am organizat un pop quiz cu români
Încercam să aduc cât mai mulți români în jurul meu, să mă simt ca acasă cumva. Dar după pandemie s-au schimbat lucrurile, că n-am mai ieșit, a fost ce a fost și am decis să facem și o familie și atunci am decis că eu în capul meu am zis stop la toată socializarea și tot să mă concentrez mai mult pe a avea grijă de fetițe, da. Crezi că s-ar fi traseul tău ar fi fost altul cumva dacă rămâneai în București? Nu știu. Cred, sigur, aș fi rămas la același job, pentru că colegii mei sunt în continuare aceiași la firma respectivă și aș fi rămas tot acolo ca job. Dar pe partea de revistă și pe partea de blog nu știu dacă aș fi continuat, pentru că pe partea de marketing nu m-am priceput deloc să o vând, adică să primesc sponsor sau nu mă pricepeam deloc. Poate puteam să fac o colaborare, poate puteam să fac altceva, dar nu știu cum aș fi fost. Da. Îți mai aduce aminte ceva? Când m-ai întrebat ce e important. Da. 2012. Mai știi unde era? Green Hours? Da. Da? Da. Wow. Păi cred că acolo era aproape de casa, deci locuiam în centru, ok. Da. Și acolo de obicei mă vedeam cu prietenii sau cu... Îmi plăcea, mi-a plăcut și acum când am fost. Anyway. Ce era important pentru mine? Cred că produsul ăla pe care îl făcusem era, bineînțeles, nu punem ce e evident, adică partenera și familia. Sigur. Nu, mai degrabă cumva întrebarea era dacă ți-aduce aminte ce spusese și Da, literalmente, știi? da, literalmente. Ce e important? E important să ai prieteni, poate am spus. E important să ții legătura cu familia, mai ales dacă nu locuiți aproape. Important e dacă ai parteneră, să fii și alături. Pe vremea aia mergeam foarte des în tot felul de locuri și am senzația că puțin de tot, cred că ignoram cumva relația cu Andreea. Și poate și asta m-a făcut să plec cumva. Că aici am zis că suntem noi doi și facem un întreg. Acolo eram puțin mai disipați cumva din cauza lumii din jur. Și pentru că eram eu foarte slab, așa, mă băga ce în seamă mai mult, eram acolo. Da. Cum s-au schimbat lucrurile? Azi ce e important pentru tine? Cel mai important acum este fetița mea, care adică ea e cea mai importantă. Tot ce se întâmplă în jurul meu și al ei și al lui Andreea, astea sunt importante. În rest, nu prea mai pot gândi la ceva. Și faptul că stau acasă cu ea și creștem și crește alături de noi acasă, iarăși e fantastic. Să vezi cum crește și cum se dezvoltă și cum... Da, altceva, totul s-a dus pe second place. Și proiectele mele personale și toate sunt acolo drafturi. Și bineînțeles familia cu care încă țin evident legătura destul de des dar familia, am trecut la alt nivel de familie acum. Da. Și când ești tu gata, poți să-i dai un pic? Da? Nu știu dacă e suficient de tare. Da. Yes. E la maxim? Când te-au sunat? Când ai vorbit? În noiembrie. Mi-am scos dintele asta între timp. Că, mă rog, eu am o prietenă acolo care mi-a zis chestia asta. Și că aveam încredere în ea și o cunosc de mult. Important, cred că este să fii optimist, să crezi că totul va fi bine într-o anumită etapă din viața ta și că să fii perseverent, să ai prieteni alături cu care te sfătuiești. Cred că asta era și... Scuze, e ok? E foarte ok. Când am avut probleme cu părinții, cu casa, cred că a fost în perioada aia și eram optimist, adică voiam să fiu, în fiecare zi mă trezeam, o să fie bine pentru ei.
Dacă se duc acolo, se mută, nu știu, în 2012, trebuie să mă interesez. Când am făcut creditul ăla și când s-au mutat, habar n-am. Dar eram în perioada aia în care voiam să fie așa cum trebuie, ca să nu avem probleme. Sau, mă rog, să ai mulți prieteni sau să ai prieteni cărora să te desfășori, adică ei să te cunoască atât de bine încât să poată să-ți găsească medicamentele de care ai nevoie atunci când ai ceva. Și mă rog, asta în primul rând, faptul că dacă suntem optimiști, cred că trecem peste tot. Să gândim pozitiv, asta contează mult. Nu știu ce să zic altceva. Dar nu pot să zic Micu Șordan, știi? Zic Micu Șordan. Și uite ce a ajuns, Da. Micu Șordan. Excelent, Ce da. părere ai de domnul Nimigean de la 31 de ani? Da, că era perioada aia optimistă, nu? Cu prieteni, dar erau prea mulți prieteni uneori. Adică erau prea mulți și nu te puteai concentra. Nu puteai să te concentrezi pe o discuție cu unul, că venea altul și tot așa. Și era greu. Ții minte că la un moment dat voiam să fac un experiment personal, să mă întâlnesc cu câte un prieten în fiecare, nu știu, una din zile la o cafea doar cu persoana aia, să știu dacă pot să vorbesc cu persoana aia fără ceilalți. Știi? Că eu am senzația că prietenii erau un grup cu care mă întâlneam. Conversațiile personale, intime, astea nu prea mai existau, că eram prea... nu știu, nu-mi găsesc cuvintele. Nu puteai să discuți cu cineva mai mult de 10 minute un subiect și zic de locurile astea publice. Când mergeai la cineva acasă, la fel. Aveam senzația că mergeam din om în om să întreb pe fiecare, ce mai faci, cum ești, bine. Și da, asta cred că m-a afectat puțin și de aia a fost un reset complet. Aici am mutat în Berlin, unde nu cunoști pe nimeni. Și ai doar 2-3 prieteni aveam atunci și câteva cunoștințe. Ce-ți dorești tu pentru următorii 10 ani? Da. Să-mi vizitez mai des familia. E foarte greu. Pentru că sunt multe lucruri la mijloc. Poate să apuce și ei să vină să mă viziteze, deși cred că e prea târziu acum, că sunt bătrâni și nu mai vor să plece. După ce mai crește asta mică, să merg să explorez lumea și să vedem ce se întâmplă în lume, să-i arătăm tot felul de lucruri. Așa cum eu nu am văzut când eram mic lumea și îmi dau seama că pentru un copil mic e fascinant să vadă lucruri noi, îmi doresc să fac tot posibilul să o duc în locuri noi și să vadă și să experimenteze tot felul de lucruri și aventuri și la munte, la mare, în România. În capul meu, din păcate nu avem permis, nu avem mașină, în capul meu aș face un road trip cu România prin locuri prin care nici eu n-am fost. Probabil o să se întâmple în următorii 10 ani, dar nu știm când. Pace pe pământ, nu știu ce să zic. E greu. Nu știi ce se întâmplă în 10 ani. Mi-e greu că să era mai mă predictibilă gândesc. lumea acum? Da, cred că da. Da. Era, dar cred că și din cauza vârstei pe care o aveam eu, mă gândeam că e mai ușor. Era o alt fel de stabilitate pe vremea aia. Și ignoranța asta pe care o aveam apropo de ce se întâmplă în lume nu-mi dădea worries, nu-mi dădea griji. Acum e altceva. Dacă ești mai mare,
citești mai mult, te îngrijorezi mai mult. Da. Flower Power, cum eram acum 14 ani, da, optimist, hai să fim optimiști. Sunt, pe partea personală sunt, dar așa, în afară e mai greu. Totuși, în încheiere, un mesaj către tine. Peste 10 ani. Da, ai putea să-ți transmiți ceva? Ai vrea să... O să fie, asta mic, o să fie adolescent atunci. Cred că o să fiu și mai obosit. Să am 2 cafele acum. Pentru mine mesaj, sper că ai publicat Lovișul 10, sper că ai scris și cărțile alea pentru copii și ai găsit soluția. Andreea a ilustrat cartea, eu am scris-o și asta mic a testat-o să fie în regulă totul, că e CEO-ul nostru. Și da, sper că o să fii iar popular în modul ăla cu niște cărticele pentru copii, o revistă Lovișul 10 despre mame și poate și o expoziție cu lucrările astea mici în casă, nu știu, așa am văzut că se face recent. Și poate să locuim într-o casă cu grădină. Fair enough. Good enough. Mulțumesc foarte mult. Cu mare drag.